Ia să vedem ce avem noi aici. Două șiruri de panouri cu orientare către soare. Cel din dreapta are automatizarea făcută și se va îndrepta acum după soare, pentru că a fost oprită o vreme, i s-a descărcat bateria. Automatizarea e la 12 V și a fost descărcată. Și dacă îl veți urmări, se va îndrepta către vest, unde este soarele acum, doar că e acoperit de un nor. Dar sistemul caută cel mai însorit punct și se orientează către el. Și celălalt va fi tot mobil, dar încă nu are automatizarea făcută. Diferența între cele două rânduri, când vorbim de producție, este semnificativ atunci când soarele cade perpendicular pe suprafața panoului. Începe producția dimineața de vreme și termină târziu, pentru că se rotește, cred că undeva la aproape 180 de grade sau poate chiar mai bine. Nu am măsurat, nu am calculat încă ce rază de rotire au. Cam așa arată sistemul meu fotovoltaic. S-a oprit acum la orizontală pentru că soarele este pitit după un nor și cea mai puternică iluminare o găsește la orizontală. În momentul în care va dispărea norul de acolo, cu siguranță se vor întoarce mai mult către vest. Avem aici un dispozitiv care urmărește lumina, transmite informația către un controller, acesta analizează și mai departe avem aici un motoraj de ștergător de parbriz, rotește o tijă filetată și această tijă filetată face ca acest braț să urce sau să coboare și în felul acesta panourile se înclină. La fel o să fie și la rândul acesta, doar că deocamdată n-am avut timp să fac sistemul și automatizarea. Dacă ne uităm, se mișcă și acesta. Momentan l-am legat să nu bată vântul, l-am legat cu sârmă pe rulmenți. Soare să fie! A fost foarte bine pe parcursul acestei ierni, chiar dacă au fost și zile negre, având o stocare generoasă, nu am dus lipsă de curent și nu a fost nevoie să trecem pe rețea. Sistemul funcționează de 11 luni. Prima jumătate de an, ca să zic așa, a lucrat la jumătate din capacitate, adică doar un șir. A fost ceva experimental și după ce am văzut că funcționează, am montat și cel de-al doilea șir și ăsta a fost motivul pentru care în iarnă nu am avut timp să fac automatizarea. Fiind și pe plan înclinat, foarte greu de stat aici că e noroi, a apărut soarele, s-a dat norul la o parte și urmează în scurt timp. Ia să vedem câte secunde mai avem. Ne arată aici în interior. În 425 de secunde unghiul se va corecta și se va mai îndrepta din nou către vest.
tot ce se vede aici este proiect homemade.